Salut și bine ați venit la un nou episod. Azi o să vă arăt cum să instalați Counter-Strike Global Offensive. Prima dată intrați pe internet, Google sau pe ce aveți voi și scrieți acolo Pirate Bay și căutați. Sus, aici unde vreți. Și dați prima pagină. Și scrieți cum scrieți și aici, Counter-Strike Global Offensive V1.32.5.1 și dați Enter și căutați pe Auto-Update. Dați ăsta. Și dați Get this torrent la magnet. Da, vă trebuie de acest torrent, eu l-am deja. Și după ce este chiar aici și după ce vi s-a făcut, dați dublu click pe ea și continui. Și dați unde arată setup. Yes. Vă alegeți limba. O română, ori engleză, eu las pe engleză. Dați OK, next, next, next și install. Și cam atât. După porniți o să vă apară aici. Trebuie mai întâi să faceți update-ul înainte să porniți jocul. Și după puteți juca. Nu uitați să dați like și subscribe. Până la următorul episod. Pa, pa!